Salutare la toată lumea, cu voi este Tudor și astăzi vreau să vă fac un mic anunț. Să intrați în clanul meu Moldova, că o să vă arăt. Și de-am suntem 4 suntem. Vreau să facem acest clan să fim o leacă mai buni. Intrați. Primii 3 care intră le dau co-leader. Fiți activi, vă rog frumos. Intrați în clan. Uitați, așa e clanul. Moldova 380, 38, 3847 de cupși. Intrați, dacă să fim mai mulți, o să fac și challenge-uri, o să fac mai multe aici. O să fac turnee, intrați. Suntem 4. Este deschis pentru oricine. Trebuie să fim activi până la sfârșitul săptămânii, poate să ajungem mai mult să fim aici pe canal, pe clanul acesta. Vă rog, intrați, nu vă dați deoparte, fiți activi. Vă rog frumos, cu voi a fost Tudor Psihu. Hai, давай!